Val și astăzi o să ne jucăm Minecraft single player. Deci am o mulțime de nervi, nu mai pot de nervi. Am și lag și mă și nervează că-s numai scheleți aici. Cred că mi-am pierdut și itemele, ia uitați ce e aici. Filmam și o liniștit, aveam 5 minute de filmat. Și când vine un prieten și strigă Vali, Vali, burca mea. Deci credeți-mă, am cei mai mari nervi posibili. Ce iteme. Mi-au dispărut toate itemele care le aveam și eu mai de doamne ăștia. Bine, cred că dacă... mi-a dispărut pickaxe-ul. Ok, treaba bună. Noroc că zic. Deci am cei mai mari nervi din lume. Cred că e a 5-a oară când încerc să filmez. Măcar acum să-mi iasă. Uite pickaxe-ul. Stai. Deci uitați cât iron am găsit. Fără game mode, vorbesc serios. Da, dacă mai vine cineva acum, mă pușc. Filmasem și 5 minute. Mi-am făcut și ferme și de toate în 15 minute. Deci nu mai pot de nervi. Oricum nu prea era ceva interesant, mă omor mobii cred că de 3 ori. Da, totuși, și nu mai pot de spate, că eu filmez pe jos acum. Că, nu știu, nebunii la câmpeu. Da, vedem, o mai fi ceva, o creeper. Da, eu nici n-am văzut că bubuie e treaba. Nu mai au, ia aeronul ăla, iau cărbuia. Am găsit și o oaie. Da, și am mai încercat odată să filmez în afară de când a venit prietenul ăla. Doar că atunci făcusem rage, îi jurasem că aveam un stack de iron și am căzut în luna asta, în alta. Deci m-au apucat crizele. Și cam atât ar fi. Uite mă, și nu mai am ce să fac în episodul ăsta. Da, de ce am atâta lag? Ia câte episod. 86, da, 80. E noapte, of. Unde ieșim aici? Am ieșit la... Da, aproape de casa noastră, oricum. Bă, niște morcov dacă aș găsi și eu. Deci nu mai pot de spate. Episodul ăsta o să fie 7 minute, cred. Ia cât am filmat acum. Intrasem în Skype. 4 minute. Ce, unde intru? Da, mor. Da, și un nether pearl perfect l-am dat. Da, asta e chestia nașpa aici. Hai, mănânc. Cedric.
În sfârșit, am apucat să mă culc. Hai la XP. Dați-vă și voi câte am făcut în 15 minute ferul asta. Țarcul și cu astea erau făcute din episodul. Am pus apă pe aici, am găsit o oaie, minatul. Parcă luasem și niște lemn, ține-mi aminte. Deci nu știu ce să fac. Hai să vorbim. Ce să vorbim? E astăzi așa. Să mă update, o să dau cu update la Steam. Dar nu am ce să fac, acum mă uit la Roblox, că n-am ce să fac. Stau ca să zici, nu am ce să fac. Dar ne facem o armură. Ok. Ok, așa. Lemn, ciuciu. Da, și am găsit două spawnere. Văd așa am găsit în ele. Da, nu, dacă vedeați și voi ce era acolo, bunăciune. Dați lemnul. Dacă... Ba, da, măi. Tot ce e posibil, nu? Și cam atât o să țin eu la mine, plus bucare, plus chestia. Da, și cam asta a fost episodul de azi, foarte scurt, dar v-a zis povestea și pa, pa!